Noi suntem echipa Absoltec cu numărul internațional 19068 și cel național RO 158 de la Liceul Teoretic Petru Maior din Gherla și participăm pentru al 7-lea an în competiția First Tech Challenge. Decode reprezintă pentru noi o oportunitate de a evolua, de a ne împărtăși cunoștințele și de a coopera cu ceilalți pentru a ne atinge scopul comun, acela de a trăi fiecare clipă la maximum împreună, învățând din greșeli și lucrând în echipă. Pentru noi, cel mai important lucru este să redăm speranța în umanitate, promovând valorile FIRST, să ne ajutăm reciproc pentru a păstra evoluția constantă și, nu în ultimul rând, să transformăm orice activitate în ceva plăcut, într-o pasiune, într-o serie de lecții de viață, care să ne formeze caracterele ca oameni, să ne disciplineze, să ne creeze un echilibru interior și să ne ajute să ne atingem adevăratul potențial. Sperăm ca acest an să fie unul pe cinste și urăm tuturor echipelor participante succes în tot ceea ce își propun. Să câștige cel mai bun! Mulțumim, Dație, prin educație, mulțumim, FIRST!